Salut! Astăzi învățăm acordul do minor 6. Acordul de do minor 6 cuprinde pe lângă notele de bază ale acordului de do minor, adică do, mi bemol și sol, și sexta, adică nota la. Astfel, putem lua acest acord în mai multe poziții pe chitară. O variantă este aceasta: do, mi bemol, la și tot do aici, cu același deget. Pentru aceasta trebuie să punem bare. Deci ciupim de la coarda a 5-a până la coarda a 2-a. O altă variantă: punem degetul 1 în bare în poziția a 3-a, degetul 3 în poziția a 5-a pe coarda a 4-a, degetul 2 poziția a 4-a, coarda a 2-a și laul îl luăm pe prima coardă în vârf. Putem ciupi doar de corzile acestea 4. Do minor 6. Putem cânta și toate 5 corzile, cu condiția ca această notă să nu se audă. Și pentru aceasta, degetul 3 trebuie să atingă practic aici, deci nu trebuie să-l punem bine, trebuie să-l punem un pic prost, între ghilimele, în așa fel încât să atingă coarda a 3-a și să oprească din vibrație. În fine, mai putem lua acest acord de do minor 6, punând bare în poziția a 8-a, degetul 2 și 3, poziția a 10-a, pe coarda a 5-a și a 4-a, iar laul îl luăm pe coarda a 2-a, tot în poziția a 10-a. Și astfel putem cânta un acord de do minor 6 pe toate cele 6 corzi.